Dragi frați și surori, stimată comunitate, oaspeți, cei care ați decis să fiți împreună la această deschidere de Sabat Sfânt, vreau să vă spun bine ați venit în casa lui Dumnezeu și doresc ca cu toții să putem simți prezența lui Dumnezeu în mijlocul nostru și în inimile noastre de această ocazie. Doresc ca cu toții să avem parte de un sabat mult binecuvântat de Dumnezeu și această părtășie din acest sabat să fie pentru creșterea noastră și spre lauda numelui lui Dumnezeu. Vreau să salut și acele persoane care sunt alături de noi prin mijloacele de comunicare. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să ne binecuvinteze pe fiecare în parte și cu toții să simțim binecuvântarea lui Dumnezeu. V-aș invita să lăudăm pe Dumnezeu și să lăudăm prin cântarea 595. Cum va fi în veșnicie? Tatăl nostru care ești în ceruri, te lăudăm și te binecuvântăm pentru acest sabat. Îți mulțumim, Tatăl nostru, că ai îndemnat pașii noștri spre locașul Tău. Îți mulțumim, Tatăl nostru, că suntem la întâlnire cu Tine. Te rugăm, Tatăl nostru, să cobori Duhul Tău cel Sfânt peste inimile noastre. Amin. Ca să fim cuprinși de Duhul Tău și să înțelegem cuvântul pe care fratele nostru îl va rosti. Amin. Te rog să binecuvântezi vorbitorul din această seară pe fratele nostru Andrei, să-i dai Duhul Tău cel Sfânt într-o măsură bogată și să vorbească de la Tine, Doamne, să ne transmită mesajul pentru sufletele noastre și pentru oamenii care au nevoie de mesajul din această seară. Amin. Te rugăm, Tatăl nostru, să ne călăuzești în tot mesajul Tău și ajută-ne să facem voia la care Tu ne-ai chemat în continuare, să putem să slujim sufletelor din jurul nostru. Amin. Te lăudăm și te binecuvântăm pentru fiecare persoană din locul acesta. Binecuvintează-i Tu pe fiecare și pe cei care au rămas acasă și ajută-ne să lucrăm pentru slava numelui Tău în continuare. Te lăudăm și te binecuvântăm în numele prețios al Fiului Tău, Iisus Hristos. Amin. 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 Parcă am văzut pe fețele dumneavoastră, sunteți toți așa îngândurați, obosiți, posomorâți.
Nu ne bucurăm de sabat? Ne bucurăm, nu? Am o propunere. Haideți să mai cântăm o cântare, ca Dumnezeu să pregătească inimile noastre pentru cuvântul Său. Mare ești Tu, Doamne. Numărul 9. Haideți să mai cântăm o cântare și vom deschide cuvântul lui Dumnezeu. Numărul 9. Scumpă biserică din Zalău, vă salut în numele Domnului Iisus cu pacea Domnului. Mă bucur să vă revăd pe fiecare dintre dumneavoastră după o lungă perioadă de timp. Am fost întrebat în această seară la început: frate Andrei, mai știi drumul spre amvonul bisericii din Zalău? A trecut într-adevăr mai mult timp de când am fost la dumneavoastră, dar vreau să vă spun că în continuare această comunitate pentru mine este acasă. Și mă rog ca timpul acesta pe care îl vom petrece împreună în această ocazie de Sabat Sfânt să fie o binecuvântare pentru noi, dar și în aceste zile de evangelizare ce urmează în orașul Zalău. Spun un bun venit acelora care sunt mai de departe, văd fețe pe care nu le-am văzut de foarte, foarte mult timp, și cei mai mari și cei mai mici. Chiar și cei mai mici, mă bucur mult de tot să vă revăd pe fiecare dintre dumneavoastră.
Vrem ca să transmitem un salut călduros și celor care ne urmăresc prin mijloacele de comunicare. Ce mai faceți? Sunteți bine, sănătoși? Avem mai multe motive să-i mulțumim lui Dumnezeu decât să ne plângem? Așa este? Fiecare dintre noi, dacă ne gândim bine, cu siguranță putem să observăm în viața noastră, în sănătatea noastră fizică, că există anumite lucruri care ne supără, ne deranjează. Mai avem o durere de cap, o durere de oase și lista poate continua, dar cu toate acestea putem să umblăm, putem să lucrăm, putem să gândim și mai mult decât atât putem să fim în locașul lui Dumnezeu de închinare și să lăudăm numele Lui. Lucrul acesta este foarte important, pentru că să știți că sunt oameni care din anumite motive în această seară nu sunt aici. Poate și-ar fi dorit să fie alături de noi, sănătatea nu le permite lucrul acesta sau sunt alte motive pe care noi nu le cunoaștem și de aceea Dumnezeu să fie lăudat pentru binele pe care ni l-a făcut de a fi împreună în seara aceasta în locașul lui Dumnezeu de închinare. Amin? Pentru momentele pe care le avem la dispoziție în ziua Sfântă de Sabat, aș vrea să vă îndemn să studiem din Sfânta Scriptură. Eu știu că de o bucată de timp, mai mult sau mai puțin în biserici, se promovează cumva ideea aceasta să putem citi versetele și de pe ecran. Însă aș vrea să vă rog frumos să ne întoarcem la Sfânta Scriptură. Mai vă țineți de obiceiul acesta bun de a veni cu Biblia la biserică? Da? Am să rog pe cei de la pupitru tehnic, doar dacă este nevoie să folosească versetele pentru cei care ne urmăresc în direct. Dar pentru noi cei care suntem de ai casei, vă îndemn din toată inima mea să veniți cu Biblia la biserică. Este important în așa fel încât să ne amintim de unde am citit, unde se găsește cuvântul lui Dumnezeu și în felul acesta, la momentul potrivit, să fim și noi în stare să explicăm dovezile credinței noastre, să frângem pâinea vieții sufletelor care sunt flămânde. Începând din seara aceasta, aș vrea să începem un studiu din Sfânta Scriptură ce poartă titlul La hotarele Canaanului Ceresc. La hotarele Canaanului Ceresc. Și dacă vă aduceți aminte dumneavoastră, pentru mai multe ocazii în care am fost aici la Zalău, de când nu ne-am văzut, noi am început un studiu foarte important pentru copiii lui Dumnezeu din toate veacurile, dar în mod deosebit pentru noi cei care trăim la sfârșitul istoriei acestui pământ. Și am început să studiem călătoria copiilor lui Israel din Egipt spre Canaan. Și am descoperit din Sfânta Scriptură că această călătorie este foarte importantă pentru noi cei care trăim ultimele zile. Pentru aceia dintre dumneavoastră care vă luați notițe, vă recomand să citiți 1 Corinteni, capitolul 10, unde Apostolul Pavel își ia timp să aducă înaintea bisericii de atunci și de astăzi cât de important este să studiem istoria copiilor lui Israel și lecțiile practice pe care noi putem să le învățăm în umblarea noastră cu Dumnezeu. Da? Și de aceea, din seara aceasta, în sabatul ce ne stă în față și cu ajutorul lui Dumnezeu, în sabatul următor, dacă Dumnezeu ne va da viață și sănătate, vom analiza cele două momente, două ocazii în care copiii lui Israel s-au găsit la hotarele Canaanului. Vom învăța lecții prețioase din aceste imagini prezentate în Sfânta Scriptură pentru poporul lui Dumnezeu care trăiește acum la sfârșitul istoriei acestui pământ. Și de aceea aș vrea să vă îndemn să aveți Sfânta Scriptură, pentru că acolo vom merge și vom citi. Și vă invit să deschidem Biblia în Numeri la capitolul 13. Numeri la capitolul 13 și aș vrea să citim de aici, de la versetul numărul 1. Numeri 13, citim de la versetul numărul 1, cuvântul lui Dumnezeu spune astfel.
Domnul a vorbit lui Moise și i-a zis: trimite niște oameni să iscodească țara Canaanului pe care o dau copiilor lui Israel. Să trimiți câte un om pentru fiecare din semințiile părinților lor, toți să fie dintre fruntașii lor. Versetul 3, Moise i-a trimis din pustia Paran, după porunca Domnului. Toți oamenii aceștia erau căpetenii ale copiilor lui Israel. Ei, în aceste versete pe care noi le-am citit, este prezentată o imagine în care Dumnezeu, lucrând prin Moise, poruncește să meargă niște iscoade, ba chiar 12 iscoade după numărul semințiilor fiilor lui Israel, să meargă și să iscodească țara. Și mai departe, de la versetul numărul 4, ne sunt prezentate numele liderilor, căpetenilor, ce aveau această responsabilitate de a merge și de a iscodi țara Canaanului. Întrebarea se pune, care era scopul acestei expediții? Ce se urmărea în urma acestei lucrări și care erau, am putea spune, veștile ce trebuiau să fie aduse în mijlocul poporului Dumnezeu, în urma acestei lucrări? Dacă citim de la versetul numărul 17, haideți să citim, Numeri 13, de la versetul numărul 17, citim următoarele. Moise i-a trimis să iscodească țara Canaanului, el le-a zis: mergeți de aici spre miază zi și apoi să vă suiți pe munte. Vedeți țara, vedeți cum este ea, cum este poporul care o locuiește, dacă este tare sau slab, dacă este mic sau mare la număr. Vedeți cum este țara în care locuiește, dacă este bună sau rea, cum sunt cetățile în care locuiește, dacă sunt deschise sau întărite, cum este pământul, dacă este gras sau sterp, dacă sunt sau nu copaci pe el. Fiți cu inimă și luați cu voi roade din țară. Era pe vremea când încep să se coacă strugurii. Și ei s-au suit și au iscodit țara de la pustia Țin până la Rehob, pe drumul care duce la Hamat. Aș vrea să ne oprim puțin și să subliniem câteva lucruri ce ne vor ajuta în studiul din această seară. Aici, în Numeri, în capitolul 13, aceste 12 iscoade trebuiau să meargă să cerceteze țara Canaanului și să vină de acolo cu un raport. În urma acestei iscodiri, în urma acestui raport, ei trebuiau să spună dacă țara este bună sau rea. Dacă pământul este fertil, pământul este gras, pământul este bun, dacă sunt copaci sau nu sunt copaci. Mai mult decât atât, ei trebuiau să spună ce fel de locuitori locuiesc în țara aceasta a Canaanului, cum sunt cetățile în care locuiesc oamenii acolo, sunt cetăți întărite, sunt oameni puternici, sunt slabi. Ce fel de oameni vom întâmpina în luptele pe care le vom avea pentru cucerirea acestei cetăți? Și ei au plecat, spune Sfânta Scriptură, și au iscodit țara. În urma citirii acestui pasaj, un studiu superficial al Sfintelor Scripturi ne va conduce să credem că inițiativa de a iscodi țara Canaanului a venit de la Dumnezeu și de la Moise. Dar nu este adevărat. Tot ceea ce citim aici, în Numeri, capitolul 13, unde Sfânta Scriptură ne spune, de la versetul numărul 1, Domnul a vorbit lui Moise și a zis: trimite niște oameni să iscodească țara Canaanului pe care o dau copilul lui Israel, nu este decât o îngăduință din partea lui Dumnezeu ca urmare a cererii venite din partea poporului. Haideți să vă arăt din Scriptură. Inițiativa aceasta de a iscodi țara Canaanului nu a venit din partea lui Dumnezeu. Mergem în cartea Deuteronom la capitolul numărul 1. Deuteronom, capitolul numărul 1,
Și am vrea să citim împreună de la versetul numărul 19. Ia ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. Deuteronom, capitolul 1, de la versetul numărul 19. Am plecat din Horeb și am străbătut toată pustia aceea mare și grozavă pe care ați văzut-o. Am luat drumul care duce în muntele Amoriților, cum ne poruncise Domnul Dumnezeu nostru, și am ajuns la Kadesh Barnea. Și eu v-am zis, ați ajuns la muntele Amoriților pe care ni-l dă Domnul Dumnezeul nostru. Iată că Domnul Dumnezeul tău îți spune țara înainte, suie-te, ia-o în stăpânire cum ți-a spus Domnul Dumnezeul părinților tăi. Nu te teme și nu te înspăimânta. Voi v-ați apropiat cu toții de mine și ați zis, să trimitem niște oameni înaintea noastră ca să îi scodească țara și să ne aducă răspuns cu privire la drumul pe care ne vom sui în ea și asupra cetăților în care vom ajunge. Părerea aceasta mi s-a părut bună și am luat 12 oameni dintre voi, câte un om de fiecare seminție. Ei au plecat, au trecut muntele și au ajuns până la Valea Eșcol și au iscodit țara. Ei bine, ce aș vrea să reținem în urma acestor două pasaje pe care noi le-am citit? Inițiativa de a merge și de a iscodi țara Canaanului nu a venit de la Dumnezeu. Propunerea aceasta a venit din partea poporului. Poporul a venit cu inițiativa, noi vrem să cercetăm mai înainte țara aceasta. Noi vrem să vedem dacă este o țară bună, vrem să vedem dacă pământul este gras, vrem să vedem dacă este o țară bună de locuit, dacă acolo sunt copaci sau nu sunt copaci. Vrem să înțelegem care este cel mai bun drum pe care să-l alegem pentru cucerirea acestei cetăți, spune Biblia aici în Deuteronom. Vrem în același timp să știm ce fel de locuitori locuiesc acolo în țara Canaanului, în cetățile acelea, ce fel de oameni sunt, puternici, slabi, cetățile sunt întărite sau nu. Și mai mult decât atât, în urma acestor știri, ne vom întoarce în mijlocul poporului Dumnezeu și atunci noi vom hotărâ dacă să mergem înainte sau nu. Acum, inițiativa n-a venit de la Dumnezeu. Cu toate acestea, când punem piesele de puzzle din Sfânta Scriptură, comparând verset cu verset, pasaj cu pasaj, Dumnezeu a fost în cele din urmă de acord cu planul lor. Dar atenție, nu a fost dorința lui Dumnezeu niciodată aceasta. Dumnezeu a spus, bine, să se facă ca voi. Și la sfârșitul studiului nostru în această seară vom înțelege de ce Dumnezeu a hotărât așa. Pentru cei care studiază cuvântul lui Dumnezeu și aprofundează mesajul din Sfânta Scriptură, vor înțelege încă de la bun început că această expediție, această campanie de cercetare a țării promise, a țării Canaanului, încă de la bun început era o pierdere de timp și de resurse. De ce spunem că această campanie de iscodire a țării Canaanului era pierdere de timp? Haideți să analizăm în seara aceasta. În primul rând, ei au spus, noi trebuie să mergem să cercetăm țara Canaanului ca să vedem dacă este o țară bună. Vrem să vedem cu ochii noștri dacă țara aceasta are un pământ gras, are un pământ fertil, este o țară bună de locuit, dacă acolo sunt copaci, se merită să intrăm noi în țara aceasta. Însă, vreau să vă pun o întrebare dumneavoastră. Ce le-a spus Dumnezeu încă de la bun început copilul lui Israel și lui Moise, ba chiar înainte de a părăsi țara Egiptului, ce le-a promis Dumnezeu, în ce fel de țară a vrea să-i ducă Dumnezeu încă de la bun început? Hai să deschidem Biblia. Mergem în cartea Exodului la capitolul numărul 3. Exodul capitolul 3 este foarte important, fraților, să înțelegem mesajul din această seară, nu doar cei care suntem aici, dar și cei care ne urmăresc prin mijloace de comunicare. Priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu.
Cartea Exodului, capitolul 3, citim de la versetul numărul 7. Priviți ce spune Biblia aici. Domnul a zis: am văzut asuprirea poporului meu care este în Egipt și am auzit strigătele pe care le scoate din pricina supritorilor lui, căci îi cunosc durerile. Versetul numărul 8. M-am coborât ca să-l izbăvesc din mâna egiptenilor și să-l scot din țara aceasta și să-l duc într-o țară rea. Așa spune Biblia. Să-l duc într-o țară bună și întinsă, într-o țară unde curge lapte și miere, și anume în locurile pe care le locuiesc cananiții, hetiții, amoriții, fereziții, heviții și ebusiții. Vreau ca să subliniem versetul numărul 8. Dumnezeu le-a spus înainte de a-i scoate din țara Egiptului: țara în care eu vă voi duce este o țară bună și întinsă. Este o țară în care curge lapte și miere. Citim versetul, haideți să citim de aici de la versetul numărul 17. 3 de la versetul numărul 17. Priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu. 16 și 17 vom citi. Du-te, strânge pe bătrânii lui Israel și spune-le: mi s-a arătat Domnul Dumnezeul părinților voștri, Dumnezeul lui Avram, lui Isaac și lui Iacov, și El a zis: v-am văzut și am văzut ce vi se face în Egipt. Și am zis: vă voi scoate din suferința Egiptului și vă voi duce în țara canaaniților, hetiților, amoriților, fereziților, heviților și ebusiților, într-o țară unde curge lapte și miere. Ce fel de țară? O țară bună, o țară unde curge lapte și miere. Și vreau să vă spun, această informație sau adevărul acesta pe care l-a dat Dumnezeu copiilor lui Israel, acum înainte de a ieși afară din Egipt, a fost repetat de Dumnezeu din nou și din nou pe măsură ce ei călătoreau spre țara promisă. Haideți să ne mai uităm la un exemplu. Mergem în cartea Exodului, la capitolul numărul 33. Exodul, capitolul 33, și vrem să citim împreună de aici, de la versetul, haideți să citim versetul numărul 3. Versetul numărul 3. Exodul 33 cu versetul 3. Pentru cei care vă luați notițe, puteți să vă notați și Exodul capitolul 13, de la versetul 15, aceeași informație. Priviți ce spune Dumnezeu aici. Suie-te în țara aceasta unde curge lapte și miere. Deci, era vreun motiv pentru care ei să-și dorească să-i scodească țara, dacă Dumnezeu le-a spus încă de la bun început că țara în care ei aveau să meargă este o țară cu pământ gras, o țară bună, o țară plăcută, o țară întinsă, o țară unde curge lapte și miere. Deci acest motiv să mergem să-i scodim țara, să vedem dacă se merită să locuim într-o astfel de țară, n-avea niciun sens. Doar pentru acest motiv era o pierdere de timp. Cel de-al doilea motiv. Au zis ei, mergem să-i scodim țara ca să vedem care este cel mai bun drum pe care trebuie să-l alegem ca să cucerim această țară. Pe unde ar trebui noi să mergem? Greșit. Vreau să vă pun o întrebare. Pe baza ceea ce noi am studiat până la momentul acesta, cine i-a condus pe copiii lui Israel în călătoria lor pe drum spre Canaan? Cine mergea înaintea lor? Cine alegea drumul pentru ei? Vă aduceți aminte? Dumnezeu mergea înaintea lor prin ce? Erau două elemente. Într-un stâlp de foc și într-un stâlp de nor. Hai să citim. Cartea Exodului, capitolul numărul 13. Începem și studiem din această seară la hotarele Canaanului ceresc. Vrem să înțelegem ce s-a întâmplat atunci când poporul lui Dumnezeu se găsea chiar la hotarele Canaanului fizic, pentru a înțelege ce se întâmplă sau ce se va întâmpla la hotarele Canaanului ceresc de data aceasta, adică acum unde suntem noi în istoria acestui pământ.
Exodul, capitolul 13, și vrem să citim de la versetul numărul 21. Domnul mergea înaintea lor ziua într-un stâlp de nor ca să-i călăuzească pe drum, iar noaptea într-un stâlp de foc ca să-i lumineze, pentru ca să meargă și ziua și noaptea. Versetul 22. Stâlpul de nor nu se depărta dinaintea poporului în timpul zilei și nici stâlpul de foc în timpul nopții. Deci cine mergea înaintea lor alegând drumul? Dumnezeu. Dumnezeu care era în stâlpul de nor și în stâlpul de foc. Cartea profetului Neemia. Mergem în Neemia la capitolul 9 și vrem să citim de aici versetul numărul 19. Neemia, capitolul 9, versetul 19. Ideea aceasta trebuie să mergem să cercetăm țara, să iscodim țara, ca să vedem noi care este cel mai bun drum pe care îl putem alege, ca să putem înainta cu trupele noastre pentru cucerirea acestei cetăți. Era o pierdere de timp. Pentru că cel care știa cel mai bine drumul era însuși Dumnezeu. Dumnezeu care îi călăuzise la orice pas în această călătorie. Neemia, capitolul 9, versetul numărul 19. Priviți ce spune cuvântul aici. În îndurarea ta fără margini, nu i-ai părăsit în pustie și stâlpul de nor n-a încetat să îi călăuzească ziua pe drum, nici stâlpul de foc să le lumineze noaptea drumul pe care aveau să îl urmeze. Observați dumneavoastră, Dumnezeu era Cel care arăta drumul înainte. Dumnezeu era Cel care pregătise calea pe unde ei trebuiau să meargă pentru a ajunge în țara făgăduită. Psalmul 107. În Psalmul 107 citim următoarele cuvinte de la versetul numărul 1. Ia ascultați ce spune aici psalmistul despre istoria copilului lui Israel. Psalmul 107 și vrem să citim de la versetul 1 până la versetul 7. Lăudați pe Domnul căci este bun, căci în veac ține îndurarea Lui. Așa să zică cei răscumpărați de Domnul, pe care i-a izbăvit El din mâna vrăjmașului și pe care i-a strâns din toate țările, de la răsărit și de la apus, de la miază noapte și de la mare. Ei pribegeau prin pustie, umblau pe căi neumblate și nu găseau nicio cetate unde să poată locui. Versetul 5. Sufereau de foame și de sete, le tângea sufletul în ei. Atunci, în strâmtorarea lor, au strigat către Domnul și El i-a izbăvit din necazurile lor. Ascultați versetul 7 acum. I-a călăuzit pe drumul cel drept, ca să ajungă într-o cetate de locuit. Cine avea să-i conducă pe drumul cel drept? Cine avea să aleagă drumul pentru ei, pe unde se poate ajunge cel mai bine în țară? Dumnezeu. Deci acest motiv pe care ei l-au invocat pentru a cerceta și a iscodi țara, e o pierdere de timp. 3. Noi trebuie să intrăm în țara Canaanului, să vedem ce fel de locuitori locuiesc acolo. Vrem să știm și noi ce fel de oameni locuiesc acolo. Vrem să știm dacă sunt mari, slabi, puternici, înalți, mici de statură. Ce fel de oameni locuiesc în țara aceasta? Vrem să știm și noi. Însă știți care este tragedia? Că din nou, înainte ca ei să plece din țara Egiptului, Dumnezeu le-a spus ce fel de locuitori vor locui în țara în care ei vor merge. Dumnezeu le-a spus când veți ajunge în țara aceasta, să știți că acolo locuiesc X, Y, Z. Acestea sunt popoarele care le veți găsi locuind în acel loc. Haideți să citim. Mergem mai întâi de toate în cartea Genezei, la capitolul 15, unde Dumnezeu îi face cunoscut lui Avram faptul că seminția sa, urmașii săi, aveau să fie robi în țara Egiptului. Câți ani aveau să fie robi în țara Egiptului?
Ia uitați-vă dumneavoastră. Geneza, capitolul 15, și vrem să citim de la versetul numărul 13. Dragii mei, eu știu că suntem la început de sabat sfânt, oboseala s-a adunat din cursul săptămânii și mai avem din nefericire puține resurse pentru Dumnezeu și pentru cuvântul Său. Dar vă rog să vă rugați și să faceți un efort ca Dumnezeu să ne țină mintea deschisă și ochii deschiși, pentru că cuvintele acestea pe care noi le studiem se pot dovedi viață pentru fiecare dintre noi și pentru cei care ne ascultă. Ia ascultați ce spune Biblia aici. Geneza 15 și aș vrea să citim de la versetul 13. Și Domnul a zis lui Avram: să știi hotărât că sămânța ta va fi străină într-o țară care nu va fi a ei. Acolo va fi robită și o vor apăsa greu timp de 400 de ani. Dar pe neamul căruia îi va fi roabă, îl voi judeca eu. Și pe urmă va ieși de acolo cu mari bogății. Tu vei merge în pace la părinții tăi, vei fi îngropat după o bătrânețe fericită. În al patrulea neam ea se va întoarce aici, căci nelegiuirea amoriților nu și-a atins încă vârful. Priviți ce spune versetul numărul 18. În ziua aceea, Domnul a făcut un legământ cu Avram și i-a zis: seminției tale dau țara aceasta, de la râul Egiptului până la râul cel mare, râul Eufrat. Și anume, ascultați ce fel de țară, și anume țara Cheniților, a Chineziților, a Cadmoniților, a Hetiților, a Fereziților, a Refaimiților, a Amoriților, a Cananiților, a Girgasiților și a Ebusiților. Deci fiți atenți, încă de pe vremea lui Avram, Dumnezeu i-a spus lui Avram, și Avram trebuia să transmită mai departe urmașilor săi, că atunci când va veni momentul ca Dumnezeu să-i scoată din robia egipteană și îi va duce în țara promisă, Dumnezeu le-a spus numele locuitorilor care aveau să locuiască în țara făgăduinței. Mergem în cartea Exodului la capitolul 3 din nou. Exodul, capitolul numărul 3. Ia ascultați ce spune Sfânta Scriptură aici. Exodul, capitolul 3, și vrem să citim din nou de la versetul numărul 7 și versetul 8. Domnul a zis, atenție, am văzut asuprirea poporului meu care este în Egipt și am auzit strigătele pe care le scoate din pricina asupritorilor lui, căci îi cunosc durerile. M-am coborât ca să-l izbăvesc din mâna egiptenilor și să-l scot din țara aceasta și să-l duc într-o țară bună și întinsă, într-o țară unde curge lapte și miere, și anume în locurile pe care le locuiesc, atenție, Cananiții, Hetiții, Amoriții, Fereziții, Heviții, Ebusiții. Observați, înainte de a ieși din Egipt, Dumnezeu le-a spus: când veți ajunge în țara aceasta, iată ce oameni locuiesc acolo și limbile, am putea spune, care se vorbesc în această națiune. Versetul numărul 17. 3:17. Și am zis: vă voi scoate din suferința Egiptului și vă voi duce în țara Cananiților, Hetiților, Amoriților, Fereziților, Heviților, Ebusiților, într-o țară unde curge lapte și miere. Subliniați dumneavoastră toți acești iților, da, cum sunt ei, dar vreau să vedeți scuza lor de a merge și de a iscodi țara. Vrem să mergem în țară să vedem ce fel de oameni locuiesc acolo. Dumnezeu le-a spus: țara în care veți merge, acolo stau cananiții, fetiții, hetiții și așa mai departe, toți iții aceștia despre care citim în Biblie, acolo locuiesc astfel de oameni. N-aveau niciun motiv pentru a iscodi țara. Dar cineva va spune: domnul Andrei sau frate, păi oamenii aceștia au călătorit atât de mult în pustie și acum când se duceau deja într-o țară ocupată, păi nu era normal ca în orice război, în orice luptă care trebuie să aibă loc între două națiuni, să știi cu ce fel de forțe ai să întâmpini. Venind înspre dumneavoastră astăzi, în fața noastră era o coloană cu mașini de armată, chiar aproape de zona în care locuiesc, și spuneam soției mele: cred că ne va repara drumul acesta foarte curând. Și am spus: de ce zice asta? Pentru că drumul nostru, în cazul unui război,
Dacă războiul acesta s-ar extinde, drumul nostru unește Moldova cu Transilvania, cu 80 de kilometri scurtează și nu este nevoie să se treacă prin cheile Bicazului, prin toate acele serpentine. Drumul nostru este un drum foarte strategic. Și va trebui să-l facă. Și s-au apucat chiar acum să facă tot drumul acela. Dumnezeu știe care este motivul în cele din urmă. Dar dacă noi ne gândim în felul acesta, că ei trebuiau să vadă ce fel de oameni, ce armament au în dotare această națiune, a cananiților, eviților, amuriților, iebosiților și așa mai departe. Noi trebuie să știm ce fel de întărituri au, ce depozite de armament. Noi trebuie să facem un lucru de spionaj, ca noi să ne dăm seama pe unde putem ataca, ca să știm, avem șanse împotriva lor sau nu. Fals. Pentru că încă de la momentul plecării lor din țara Egiptului, Dumnezeu a spus, voi nu veți lupta. Voi veți ajunge în țara aceea și o veți ocupa prin credință, eu voi lupta pentru voi. Vă aduceți aminte dumneavoastră, cine a luptat pentru eliberarea copiilor lui Israel când au ieșit din Egipt? Cine a luptat pentru ei? Copiii lui Israel? Ia uitați-vă dumneavoastră. Mergem în cartea Exodului. Nu vom mai zăbovi mult în această seară, dar este important să punem o temelie. Mergem în cartea Exodului, capitolul 14. Vă aduceți aminte dumneavoastră când copiii lui Israel ies din țara Egiptului și egiptenii vin după ei. Vă amintiți? Când au venit cu care, cu cai, cu călăreți și așa mai departe, și acum poporul era foarte înspăimântat. Și ce au început să facă? Au început să țipe, au început să strige, au început să ne învinuiască pe Moise. Moise, ne-ai adus aici să ne omori, să ne termini. Fiți atenți răspunsul lui Moise. Versetul numărul 13. 14, 13 și 14. Atenție! Moise a răspuns poporului, nu vă temeți de nimic. Stați pe loc și veți vedea izbăvirea pe care vă va da Domnul în ziua aceasta. Căci pe egiptenii aceștia pe care îi vedeți astăzi, nu îi veți mai vedea niciodată. Versetul 14. Domnul se va lupta pentru voi, dar voi stați cum? Liniștiți. Cine avea să lupte pentru copiii lui Israel? Domnul a luptat pentru ei. Frații și surorile mele, știți ce a promis Dumnezeu că avea să se întâmple când ei au ajuns la hotarele Canaanului? Dacă ar fi mers înainte prin credință, Dumnezeu le-a spus, nici măcar o sabie nu aveați să ridicați împotriva vrăjmașului. Și ca urmare, dacă vă aduceți aminte dumneavoastră, după 40 de ani petrecuți rătăcind în pustie, vă amintiți? Datorită necredinței lor. Cum au cucerit ei cetatea Herihonului? Cu sabie. Cum au cucerit ei? Cum s-au prăbușit zidurile acelea? În urma la ce? În urma cântărilor. În urma ascultării cuvântului Dumnezeu. În cartea Exodului, la capitolul 23. Priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. Exodul 23. Vrem să citim de la versetul numărul 27. Priviți ce spune Biblia și versetul 28. Ce avea să facă Dumnezeu pentru copiii săi? Voi trimite groaza mea înaintea ta. Voi pune pe fugă pe toate popoarele la care vei ajunge și voi face ca toți vrăjmașii tăi să dea dosul înaintea ta. Versetul 28. Voi trimite viespile bondărești înaintea ta și vor izgoni dinaintea ta pe heviți, pe canaaniți și pe hetiți. Dumnezeu spune, am să trimit niște viespi. Am să poruncesc viespilor bondărești, astea vor intra în țara Canaanului, vor începe să atace pe locuitori, o vor lua la fugă, țara va rămâne liberă și voi o veți ocupa. Ei nu trebuiau să facă nimic. Cartea Psalmilor, în Psalmul 44, priviți ce spune cuvântul lui Dumnezeu aici. Psalmul 44 și vrem să citim de la versetul numărul 1. Psalmul 44 de la versetul 1. Priviți ce spune cuvântul aici. Dumnezeule, am auzit cu urechile noastre și părinții noștri ne-au povestit lucrările pe care le-ai făcut pe vremea lor în zilele de odinioară. Cu mâna ta ai izgonit neamuri ca să-i sădești pe ei.
Ai lovit popoare ca să-i întinzi pe ei. Priviți ce spune versetul numărul 3. Căci nu prin sabia lor au pus mâna pe țară, nu brațul lor i-a mântuit, ci dreapta ta, brațul tău, lumina feței tale, pentru că îi iubeai. Ce spune aici psalmistul? Nu mâna lor, nu tăria lor, nu echipamentul lor militar, nu săbile lor, arcurile lor, carele lor de luptă, în termenii de atunci, ci spune mâna ta, Doamne, i-a condus acolo. Puterea ta a fost cel care a alungat neamurile acestea dinaintea lor. Și Dumnezeu le-a spus dinainte ce se va întâmpla când vor ajunge. Dar ei au spus, noi trebuie să cercetăm țara, noi trebuie să facem această expediție, să-i scodim țara, ca să vedem oamenii aceștia care sunt acolo, putem să ne luptăm cu ei sau nu. Dar Dumnezeu a rămas șocat, spune, dar cine v-a zis că voi trebuie să luptați? N-am spus eu că eu îi voi scoate de acolo? Frații și surorile mele, toate motivele pe care ei le-au invocat să meargă să-i scodească țara, era o pierdere de timp. Era o pierdere de timp și de resurse, pentru că oamenii au dorit să fie mai sigur cuvântul sigur al lui Dumnezeu. N-ați înțeles ce am spus, e vina mea. Biblia vorbește despre cuvântul sigur al prorociei. 2 Petru 1 cu versetul 19. Copiii lui Israel au zis, da, noi știm că cuvântul lui Dumnezeu e sigur, dar noi vrem să-l facem mai sigur. Cum? Punându-l la îndoială, noi vrem să vedem dacă cuvântul lui Dumnezeu este exact așa cum a zis Dumnezeu că este. Și ca urmare, spune Sfânta Scriptură, motivul pentru care ei n-au intrat în țara promisă, știți ce spune Cartea Evrei? A fost datorită, ajutați-mă, datorită necredinței lor. Necredinței lor în ce? În Dumnezeu în ce în mod special? În cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu le-a spus în mod concret, țara în care eu vă duc este o țară bună, este o țară grasă, este o țară fertilă, este o țară în care curge lapte și miere. Dumnezeu în mila și în bunătatea Lui a spus, acolo veți găsi canaaniți, iebusiți, amoriți, nu vă temeți de ei. De ce? Eu voi lupta pentru voi. Voi alunga pe locuitorii aceștia. Eu vă voi conduce. Eu am să vă arăt drumul. Eu voi merge înaintea voastră. Prin credință pășiți înainte, dar ei au spus nu. Și la hotarele Canaanului, ascultați-mă, poporul lui Dumnezeu pierde timpul. Cu durere în suflet vă spun, același lucru se întâmplă și astăzi. La hotarele Canaanului ceresc, copiii lui Dumnezeu pierd timpul. Veți rămâne surprinși să descoperiți cât timp prețios se pierde pentru că nu-L mai credem pe Dumnezeu pe cuvânt. Și ceea ce era cândva foarte clar din partea lui Dumnezeu, în istoria copiilor lui Israel, de la momentul ieșirii lor din Egipt și înainte de Egipt, pe vremea lui Avram, ce era foarte clar pentru copiii lui Dumnezeu, ceea ce ar fi trebuit să fie transmis din generație în generație și păstrat în mintea lor. Și atunci când au ajuns la hotarele Canaanului, cineva să fi spus, fraților, nu vă aduceți aminte de toate predicile pe care le-au rostit copiii lui Dumnezeu înaintea noastră când ne-au zis că țara e bună, că Dumnezeu ne va da, că în țara asta locuiesc astfel de locuitori, că nu avem de ce să ne temem, în loc să-și aducă aminte de cuvântul lui Dumnezeu și să pășească prin credință în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu. La hotarele Canaanului, ceea ce era clar,
acum nu mai este așa de clar. Ceea ce era clar cândva, acum deja ajungem să punem la îndoială. Începem să testăm, să vedem dacă lucrurile sunt cumva așa după cum zice Dumnezeu sau poate că este altfel cum zice El. Și nu numai că ajungem să punem la îndoială cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul sigur al lui Dumnezeu, s-a ajuns până acolo încât acel cuvânt care spunea Dumnezeu, intrați în țară, puneți mâna pe ea, luați-o, poporul spune, nu se poate. Îndoiala semănată în cuvântul lui Dumnezeu se transformă în răzvrătire și în negare totală împotriva cuvântului Dumnezeu, care cândva în istoria copilului lui Israel era clar ca bună ziua. Asta s-a întâmplat la hotarele Canaanului fizic. Oare ce se întâmplă acum când noi, ca și copii al lui Dumnezeu, ne aflăm la hotarele Canaanului ceresc? Frații și surorile mele, ceea ce cândva era clar și limpede ca bună ziua, astăzi nu mai e. Cumva ne-am schimbat. Cumva am primit mai multă lumină. Cumva ni s-au deschis ochii. Cumva am început să vedem ceea ce cândva eram, eram în ceață, nu vedeam noi cum trebuie. Părinții noștri, străbunii noștri în biserica aceasta erau niște oameni inculți, necitiți, înguși la minte și acum ceea ce era cândva, dar știm că lucrurile astea se întâmplau în biserică. Dar acum s-au schimbat. Să vă dau câteva exemple. În trecut, ideea că raportul creațiunii din Cartea Genezei, de la capitolul 1 la capitolul 11 din Cartea Genezei, erau evenimente clare, literale, mai ales când vorbim despre raportul creațiunii, de 7 zile literale, de 24 de ore, o zi după raportul biblic. Mai nou astăzi, și nu vorbesc în lume, în teologie și chiar în adventism, se discută că de fapt raportul creațiunii s-ar putea să nu fie așa cum zice și am învățat noi. Și că acolo unde zice că a fost o seară și o dimineață, e posibil să fie niște ere și să fie niște mii de ani și să nu fie așa cum noi am învățat că este. Și oamenii nu realizează că în urma îndoielii semănate în cuvântul lui Dumnezeu se ridică o întrebare. Păi dacă zilele acestea ar fi așa cum spuneți dumneavoastră, când sărbătorim ziua sabatului, dacă o zi e de mii de ani sau cum spuneți dumneavoastră, că sabatul cade a 7-a zi, înseamnă că noi nu ținem sabatul niciodată. Dar Domnul Iisus a ținut sabatul. Înțelegeți dumneavoastră unde merge această îndoială semănată în cuvântul lui Dumnezeu? Dacă cândva era foarte clar ce trebuie făcut și ce nu trebuie făcut în ziua sabatului, astăzi nu mai e clar. Astăzi te poți sui în mașină de la Zalău și să te duci să sărbătorezi sabatul la Poiana Brașov. Și știți care este motivul care este spus? Noi mergem acolo ca să ne întâlnim cu Dumnezeu și cu natura și să prezentăm pe Dumnezeu copiilor noștri în natură. Ceea ce pentru părinții noștri, pentru copiii lui Dumnezeu din generațiile trecute, lucrul acesta nici nu se pomenea. Astăzi, de la amvoanele bisericii, cea mai bună zi în care poți să te gândești la procrearea unui copil este ziua sabatului. Sex în sabat. Și se învață și se predică de la amvoanele bisericii lucrurile acestea. Și oamenii știți cum numesc aceasta? Noi ne-am dezvoltat. Noi am ieșit din ceața aceasta și din îngustimea aceasta a minții noastre. Ne-a dus cineva la lumină. Lucruri care cândva erau clare ca bună ziua, astăzi nu mai știm cum sunt. Nu mai știm.
Și avem autori, și avem predicatori, și avem oameni care militează pentru aceste lucruri. Îndoială, până acolo ajungem în cele din urmă să negăm cuvântul lui Dumnezeu cu totul. L-aruncăm pe geam. Nu mai este așa cum a zis Dumnezeu. Nici nu se discuta cândva în trecut cum ar trebui să fie portul și stilul de viață a unui copil al lui Dumnezeu, adventist de ziua șaptea, dar în general un creștin. Cum ar trebui să se îmbrace un bărbat? Cum ar trebui să se îmbrace o femeie? Erau lucruri sfinte, se înțelegea de departe. Astăzi depinde. Depinde și începem și despicăm firul în patru și analizăm până acolo încât așa analizăm și așa semănăm îndoială, frații mei, încât în cele din urmă nimic din ceea ce am mai crezut cândva nu mai rămâne. Nici nu se pomenea cândva de bijuterii, nici nu se pomenea cândva de podoabe în mijlocul poporului Dumnezeu. Astăzi avem inele de logodnă în Biserica Adventistă. Și începem și scuzăm și începem și aducem tot felul de argumente până când în cele din urmă, ceea ce era clar, ce a zis Dumnezeu că vom intra, nu e adevărat. Că am iscodit noi țara și a trebuit să facem acum niște cursuri din astea de leadership și de, cum să zic eu, să analizăm ce se întâmplă în societate, să fim în pas cu societatea și cu ce se întâmplă în lumea. Nu putem să rămânem noi atât de înguști. Și frații și surorile mele, la hotarele Canaanului, cuvântul lui Dumnezeu care era clar și răspicat, în mijlocul poporului Israel a fost uitat. De ce? Pentru că nu mai erau oameni, erau puțini, vom vedea mâine, nu mai erau oameni care să le aducă aminte. Măi, fraților, voi vă aduceți aminte ce ne-a zis Dumnezeu pe vremea lui Avram? Voi vă aduceți aminte ce a zis Dumnezeu încă de la ieșirea poporului din Egipt? Vă aduceți aminte ce a spus Dumnezeu? Nu uitați! Oameni de aceștia nu mai erau. Și cuvântul lui Dumnezeu a fost pierdut din atenția oamenilor, dar în schimb la hotarele Canaanului, cuvântul lui Dumnezeu era pus la îndoială și mai mult decât atât, cuvântul lui Dumnezeu era discutat, cuvântul lui Dumnezeu. Știți cum se întâmplă astăzi când facem școala de sabat așa pe grupe, ne întâlnim pe grupe și întrebăm, părerea ta care este cu privire la subiectul acesta? Și încep oamenii și spun, părerea mea, eu cred că cu privire la subiectul acesta este așa. Și apoi îl întreb pe altcineva și el zice, și părerea mea, eu cred că cu privire la subiectul acesta este așa. Și avem 10 oameni într-o grupă și avem 10 păreri. Și în sală mai avem 20 de grupe și alea 20 de grupe, tot 20 de păreri. Cui pasă ce părere ai tu? Noi de asta venim la biserică să-i spunem Dumnezeu ce părere avem noi? Sau venim la Dumnezeu să acceptăm părerea cui? Părerea Lui. Și unde este descoperită părerea lui Dumnezeu, dragii mei? Unde este descoperită? În cuvântul lui Dumnezeu. Acum ascultați-mă, fiți foarte atenți. Dacă înțelegeți acest adevăr, noi vom ajunge în cele din urmă în împărăția lui Dumnezeu. Mergem în Cartea Evrei la capitolul numărul 3. La hotarele Canaanului, cuvântul lui Dumnezeu a fost uitat. La hotarele Canaanului, istoria poporului Dumnezeu a fost uitată. La hotarele Canaanului, cuvântul lui Dumnezeu era pus sub semnul întrebării. La hotarele Canaanului se ajunsese în așa fel încât cuvântul lui Dumnezeu, care era clar cândva, să fie anulat. A zis Dumnezeu că putem intra? Nu se poate intra, oameni. Observați cele două poziții. Dumnezeu a zis într-un fel, poporul vine și spune, noi zicem altceva. Unde se întâmplă lucrul acesta? La hotarele Canaanului. Mergem unde am spus, în Cartea Evrei. Ia ascultați ce spune Scriptura aici. În Cartea Evrei, la capitolul numărul 3. Evrei, capitolul numărul 3. Și am vrea să citim împreună de la versetul, ia ascultați ce spune Biblia de la versetul numărul 16. Căci cine au fost în adevăr cei ce s-au răzvrătit după ce auziseră? N-au fost toți aceia care ieșiseră din Egipt prin Moise. Despre cine se vorbește? Cine a ieșit? Poporul Israel. Atenție, versetul 17. Și cine au fost aceia de care s-a dezgustat el 40 de ani?
N-au fost oare cei ce păcătuiseră și ale căror trupuri moarte au căzut în pustie? Și cui s-au jurat el că n-au să intre în odihna lui? Nu s-a jurat oare celor ce nu ascultaseră? Vedem, dar, că n-au putut să intre din pricina necredinței lor. Necredință în ce, frații mei? Ajutați-mă dumneavoastră. Necredință în ce? În cuvântul lui Dumnezeu. Citim capitolul 4, versetul 1 și 2. Să luăm doar bine seama că atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna lui, niciunul din voi să nu se pomenească venit prea târziu. Căci și nouă ni s-a adus o veste bună ca și lor, dar cuvântul care le-a fost propovăduit nu le-a ajutat la nimic, pentru că n-a găsit credință. La cei ce l-au, care a fost problema pentru care n-au intrat? Necredința. Cum s-a manifestat necredința aceasta? Îndoiala cu privire la ce? La cuvântul clar al lui Dumnezeu. Dumnezeu spune, stă scris, noi zicem, Doamne, mulțumim pentru ceea ce Tu ai spus aici, dar noi vrem să încercăm ce ai zis Tu. Noi vrem să vedem dacă este exact așa cum ai zis Tu sau e altfel decât ai zis Tu. Și știți ce face Dumnezeu? Dumnezeu spune, bine. Știți de ce i-a lăsat Dumnezeu? Pentru că ne punem întrebarea în seara aceasta, Doamne, dacă era o pierdere de timp încă de la bun început, de resurse și de timp, de ce i-a lăsat, Doamne, să se ducă? Pentru că noi slujim un Dumnezeu care nu forțează pe nimeni. Poporul a vrut împărat, vă aduceți aminte? Poporul a dorit împărat. A avut Dumnezeu ca poporul Israel să aibă împărat ca neamurile? Nu. Ce a zis Dumnezeu? Să aibă. Balaam se roagă la Dumnezeu și spune, Doamne, să mă duc cu ei, să mă duc cu oamenii aceștia care vin din națiunea Moabului de la Balac, să mă duc cu ei. Dumnezeu spune, nu te du. Se trezește Balaam dimineața și spune, Domnul mi-a zis să nu mă duc cu voi. Dar în același timp în inima lui Balaam tângea după acel câștig din partea moabiților. Și când în cele din urmă el zice, am să mă mai rog o dată la Dumnezeu, ce să fac? Să văd dacă Dumnezeu îmi dă voie sau nu. Și când s-a rugat, ce a înțeles Balaam? Du-te, Balaam. Și știți ce a înțeles el? El a înțeles că Dumnezeu chiar era de acord cu ceea ce el făcea. Frații și surorile mele, noi ne găsim într-un timp în istoria acestui pământ când această carte pe care noi o ținem în mâna noastră fizică, de adevăratele, în mod spiritual, aproape n-a mai rămas nimic din ea în viața noastră personală. Pentru că noi citim Cuvântul lui Dumnezeu. Noi studiem Cuvântul lui Dumnezeu. Dar după ce noi citim aceste declarații lămurite din Cuvântul lui Dumnezeu, noi zicem, dar noi vrem să încercăm. Noi vrem să vedem dacă este exact așa cum a zis Dumnezeu că este. Dar poate este altfel decât a zis Dumnezeu. Vrem să vedem noi. Și de fiecare dată când noi facem aceasta, este pierdere de timp și de resurse. Pierdere de timp. Dacă ei ar fi dat ascultare cuvântului lui Dumnezeu, însă Satana, care este maestrul înșelării, tatăl minciunii, atât de mult a întunecat mintea oamenilor astăzi, frații mei, încât uitați-vă dumneavoastră ceea ce a făcut. Oamenii spun, noi trebuie să fim mântuiți prin credință. Și eu zic, da și amin, că noi trebuie să fim mântuiți prin credință. Sunteți de acord? Acum vreau să vă pun o întrebare. Cine aveau să fie mântuiți prin credință? Cei care aveau să asculte de cuvântul lui Dumnezeu și să intre în țara promisă? Sau cei care au pus la îndoială cuvântul lui Dumnezeu și au zis, nu se poate, ne întoarcem înapoi? Cine erau ăia mântuiți prin credință? Cei care aveau să dea ascultare la ce? Cuvântul lui Dumnezeu. Cine erau mântuiți prin fapte? Prin faptele lor. Cei care puneau la îndoială cuvântul lui Dumnezeu. Da! De ce? Pentru că Dumnezeu le-a zis, uite, pe aici trebuie să călcați. Ăsta e drumul pe care trebuie să mergeți. Nu, Doamne, vrem altul. Noi vrem faptele noastre. O, dragii mei, dacă am înțelege lucrul acesta. Și acum uitați-vă ceea ce face Satan.
oamenii credincioși care studiază din cuvântul lui Dumnezeu și își vor să-și ordânduiască viața în ascultare de adevărul lui Dumnezeu, curățindu-și sufletul prin Duhul Sfânt în ascultare de Dumnezeu, li se spune, dar ce frate, vrei să fii mântuit prin fapte? Iar cel care citește cuvântul lui Dumnezeu, negru pe alb, clar ca bună ziua ce cere Dumnezeu de la noi, ca urmare a faptului că Hristos locuiește în viața noastră și apreciem jertfa Lui ce El a făcut pentru noi, cei care fac altfel decât spune cuvântul lui Dumnezeu, ăia sunt mântuiți prin credință. Vă uitați la mine și n-ați înțeles, am să spun altfel. Citește cineva cuvântul lui Dumnezeu și sfatul inspirat și descoperă, frații mei, eram într-un loc de curând și cineva, m-am așezat la masă și eram înconjurat de niște adventiști de ziua 7-a. Și vine la mine și mă întreabă, frate Andrei, doriți o cafeluță? Am crezut că fac infart. Nu în lume, în biserica adventistă. Și m-am uitat și am zis, oare ce se întâmplă cu oamenii? Dar dacă oamenii ar citi din cuvântul lui Dumnezeu, acolo scrie negru pe alb ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și cineva, spre exemplu, care nu știa despre acest lucru, citește și descoperă, cafeaua este dăunătoare sănătății. Este păcat consumul de cafea, ceai negru, ceaiul la... E păcat, scrie negru pe alb. Și în timp ce descoperă aceste lucruri, eu spun, Doamne, de astăzi înainte, dă-mi putere să nu mai consum lucrul acesta, că mă distruge. Și acum mă întâlnesc împreună cu frații mei cu care stăteam la cișcuță. Și văd că eu nu mai consum cafea. Dar de ce nu mai consum cafea? Știți, am citit eu în cuvântul lui Dumnezeu, în sfatul inspirat, că nu este bună de consumat cafeaua, că dar ce fată, vrei să fii mântuită prin fapte? A citit în cuvântul lui Dumnezeu că ea trebuie să se îmbrace într-un mod după voia lui Dumnezeu. Și ea spune, am citit în volumul cutare, în versetul cutare, în cartea aceea, în Efeseni, în Petru, uite ce scrie cuvântul lui Dumnezeu aici. Și cineva stă pe margine și spune, văd că la tine cumva rochia e mai lungă, nu te mai îmbraci cu hainele acelea mulate, decoltate. Dar ce s-a întâmplat cu tine? Știți, am deschis cuvântul lui Dumnezeu și am zis, Doamne, dacă Tu îi spui așa, eu vreau să fac întocmai cum spui Tu, Doamne. Dar ce fată, vrei să fii mântuită prin fapte? Uitați-vă dumneavoastră, ascultarea de cuvântul clar al lui Dumnezeu e numită mântuire prin fapte. Neascultarea de cuvântul lui Dumnezeu, îndoiala, e neprihănirea prin credință. Că noi facem orice altceva decât ne-a zis Dumnezeu să facem. Frații și surorile mele, de ce n-au putut intra ei în țara promisă? De ce n-au putut intra? Ajutați-mă, într-un singur cuvânt. Ce nu au avut? N-au avut credință în ce? N-au avut credință în cuvântul lui Dumnezeu. Vă imaginați dumneavoastră, în tot timpul acesta au călătorit. În tot timpul acesta Dumnezeu le-a spus, țara este o țară bună, unde curge lapte și miere. În țara aceasta eu voi lupta pentru voi, am să alung pe cananiți, pe hereziți, eu merg înaintea voastră, eu vă conduc. Și când ajung la hotar, ei uită tot. Vă imaginați dumneavoastră, 20 de ani, 30 de ani, 50 de ani, mergem la biserică sâmbăta și la legea duminicală ne ducem toți și ne închinăm în ziua duminicii ca lumea. Cum e posibil să se întâmple așa ceva? E simplu. Datorită necredinței. Aici suntem noi, la hotarele Canaanului ceresc. Îndoială în cuvântul lui Dumnezeu. Ceea ce era clar și sigur, astăzi nu mai este, până când în cele din urmă ajungem și noi să spunem. Exact cum au spus acele iscoade. Știți cu ce raport au venit? Dacă nu numai că nu se poate, atât de mult au negrit țara încât au zis, noi, în comparație cu ei, suntem niște lăcuste, ne mănâncă.
Ce au făcut? Au dat cuvântul lui Dumnezeu la o parte și în locul declarațiilor lămurite ale cuvântului Dumnezeu au început să spună povești, basme, fantezii. Noi suntem niște răcuste. Ăia sunt oameni, domne, ăia sunt soldați. Nu, noi ne ducem, ăștia ne mănâncă, ne iau așa câte 10 odată. Și poporul când a auzit, 10 vă da. Așa trebuie să fie. La hotarele Canaanului ceresc. Ce ne spune Apostolul Pavel că vor face oamenii în zile din urmă? Închei cu acest pasaj. 2 Timotei, capitolul 4. De la versetul numărul 1, Biblia spune așa. Te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții și pentru arătarea și împărăția sa. Propovăduiește cuvântul. Stăruiește asupra lui la timp și la netimp, mustră, ceartă, îndeamnă cu toată blândețea și învățătura. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă, ci vor gâdila urechile să audă lucruri plăcute și își vor da învățători după poftele lor. Își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Noi suntem niște lăcuste, ea ne mănâncă. Ne mănâncă. Și aceasta era atitudinea pe care a avut-o în cea mai mare parte tot poporul lui Dumnezeu. A fost o mică rămășiță, compusă de niște slujitori credincioși, Iosua, Caleb, Moise, care au zis ceva. Nu au făcut nimic altceva decât să repete aceleași cuvinte ale lui Dumnezeu și au zis, nu e adevărat. Dumnezeu ne va da țara aceasta. Și frații mei, cei care au vrut să se întoarcă în Egipt și au zis, nu putem lua țara. E prea greu de luat țara aceasta. Mai bine să ne întoarcem în Egipt, să murim acolo noi și copiii noștri. Știți ce a spus Dumnezeu? Asta vreți? Asta veți primi. Și toată generația aceea care a vrut să se întoarcă în pustie a rămas. Dar cei care au vrut să intre în țară, Iosua și Caleb, au intrat? Au intrat, frații mei? De ce? Facă-ți-se după credința ta. Credința lor a fost, se poate lua. Și Dumnezeu i-a dus acolo. Mă rog în această seară ca Dumnezeu să ne ajute și pe noi să credem în cuvântul sigur al lui Dumnezeu. Nu e nimic mai sigur altceva decât cuvântul lui Dumnezeu. Să-L credem pe cuvânt și să trăim prin credință. Amin? Amin. Mulțumim lui Dumnezeu pentru acest sfat, această avertizare. Atât de frumos este acel verset unde spune cuvântul Dumnezeu, Caleb și Iosua au făcut în câteva lucruri după voia lui Dumnezeu. Așa spune. În toate după voia lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi ca noi să facem cu ajutorul Său, să împlinim sau să lăsăm ca El să împlinească cuvântul Său în întregime în viețile noastre. Amin. Vă invit să închidem programul nostru din această ocazie de seară și să-L lăudăm pe Dumnezeu cu imnul 561, Privesc cu dor spre Canaan.
Amin. Vă invit cu respect și adorare să ne aplecăm în fața lui Dumnezeu și ne vom ruga cu fratele Andrei. Doamne, Tatăl nostru care tronezi în ceruri, venim la picioarele Tale în această seară, la început de Sabat Sfânt. Amin. Să-ți mulțumim, Doamne, pentru îndelunga răbdare pe care Tu ai cu fiecare dintre noi. Amin. Îți mulțumim, Doamne, pentru cuvântul Tău. Amin. Cuvântul Tău care este sigur. Cuvântul Tău care se va împlini și niciodată nu se va întoarce fără rod. Doamne, ajută-ne să Te credem pe Tine pe cuvânt. Amin. Pierdem prea mult timp, resurse, încercând ca noi oamenii să ne arătăm mai înțelepți decât Tine. Și în cele din urmă, în nebunia noastră ne dăm seama de greșeala pe care o facem adesea prea târziu. Dar Te rugăm, Doamne Dumnezeule, iartă-ne. Amin. Iartă-ne și spală-ne în sângele Domnului Iisus Hristos. Amin. Învață-ne Tu să trăim prin credință. Învață-ne Tu, Doamne, să fim de acord cu Sfântul Tău cuvânt. Amin. Învață-ne, Doamne, să apreciem mai mult cuvintele Tale sfinte Amin. și să trăim prin ele. Acum când suntem la hotarele Canaanului Ceresc, Doamne, cuvântul Tău este lepădat. Cuvântul Tău este reinterpretat. Cuvântul Tău este adesea negat și disprețuit. O, Doamne, Te rugăm, ajută-ne să fim dintre aceia care să ridicăm cuvântul Tău, Amin. cuvântul vieții, Amin. pentru a fi lumina lumii. Amin. Binecuvintează pe toți cei prezenți din locul acesta. Binecuvintează pe cei care ne-au ascultat. Amin. Binecuvintează viața noastră, Doamne. Pune Tu în inima noastră mai multă dragoste pentru cuvântul Tău. Amin. Prin Domnul Iisus Te-am rugat și îți mulțumim. Amin. Amin.